Bun, am ajuns și la peștii noștri frumoși, la cei care aveți ascendent pești și știți că berbecul, gradul 1 și 2 din berbec vă cade în casa 2. Pentru voi, dragii mei, aici vorbim despre activarea casei cu numărul 2 în ceea ce vă privește din punct de vedere al lui Saturn și Neptun. Ce cer de la tine Neptun și Saturn? Acțiune, aici cu energia berbecului, acțiune, atenție, responsabilitate și asumare în legătură cu tot ceea ce pentru tine are valoare sau este valoros, fie material, fie emoțional, fie spiritual. Um, acest tranzit cu aceste planete ai toate șansele, să spunem așa, să crești. Nu doar din punct de vedere material sau spiritual, ci să crească resursele în tine. E doar nevoie de curaj din partea ta să te activezi într-un fel sau altul, să ai acea, cum să spun, mm, să ai acel curaj să te gândești la tine, pentru că e casa autostimei. Fii un pic egoist. Ai nevoie să fii egoist. Ascendentul pești, în general, nu este egoist, este o persoană care încearcă să facă bine la toată lumea, încearcă să se dea pe el pentru a le fi bine altora, sau, mă rog, pești în general, da? Însă, când vorbim despre casa autostimei, dacă tu nu ai o autostimă sănătoasă, dacă tu nu te gândești la tine, dacă tu nu îți oferi ție întâi o autonomie, să fii pe picioarele tale și din punct de vedere financiar, și din punct de vedere spiritual, și din punct de vedere al respectului de sine, mm, nu ai cum să pretinzi să oferi foarte multe lucruri, da? Acum, este foarte, foarte bun acest tranzit pentru pești. De ce? Pentru că le aduce mai multe resurse. E ca și cum aceste două planete sunt un cadou pentru tine. Îți aduc resurse. Neptun vine cu inspirație, vine și cu confuzie, însă în primii ani este alături de Saturn sau cel puțin Saturn va fi aici prezent. Nu cred că e vorba despre a te lua valul să visezi că ai vers pe pereți. Nu cred. Pentru că Saturn vine și îți arată întotdeauna până unde ți este limita de visare în ceea ce privește persoana ta, autostima ta, proiectele tale și așa mai departe. Da? Este foarte bun, simt că e cel mai bun moment pentru voi să începeți să acționați, să vă gândiți la voi, în primul și în primul rând. E ca și cum aici uh, Neptunul îți aduce inspirație și Saturn îți aduce bază solidă, îți aduce puterea să materializezi și să consolidezi pe termen lung. Bineînțeles, aici trebuie respectate niște reguli. În casa numărul 2 există o regulă de bază care se referă la nu poți să acumulezi, pentru că e casa taurului în origine. Aici vrem să acumulăm resurse, vrem să acumulăm de toate. Vrem să avem bani, vrem să avem stabilitate, căutăm stabilitate, da? În casa 2. Însă regula de bază a casei numărul 2 este nu poți acumula și nu poți acumula resurse infinite sau fie ele care or fi, materiale, spirituale, cum o fi ele, dacă nu oferi, dacă nu treci la acțiune, dacă nu te dezlipești de frica de a pierde. Aici e ca și cum ți se oferă niște resurse în plus în viața ta pentru a crea mult mai multă valoare în jurul tău și tu trebuie să profiți de aceste resurse, însă trebuie să te eliberezi de ele în același timp. Nu îți aparțin, sunt doar un tranzit de resurse pentru tine. Îți vor aduce foarte multe lecții și putere, îți va da putere de creativitate mult mai mare, da, însă nu sunt ale tale. Trebuie să fii pregătit în orice moment să nu te prinzi cu dinții de tot ceea ce creezi uh,
Ca să ce? Ca să creezi din ce în ce mai mult. Asta este misterul, într-un fel sau altul, a casei numărul 2. Va veni către tine inspirație, însă toată inspirația, ca să nu devină haotică sau confuză, trebuie într-un fel sau altul să faci mm, un pact cu Saturn, dacă vrei, cu acea parte matură din tine și adultă, în care să treci prin filtrul um, responsabilității tale ca om matur și să nu rămâi doar în iluzii că proiectele tale vor funcționa, că tu ești inspirat, ești conectat, ești... Nu, nu, așa nu merge. Ai nevoie să fii cu picioarele pe pământ, să fii realist, să vezi ce merge, ce nu merge, da? Aceste două energii plus energia berbecului trebuie cumva combinate, unite între ele, ca să lucreze bine împreună, ca să poți construi pe termen lung. Însă trebuie să se respecte regulile casei a doua, să nu uităm, da? Trebuie să fim realiști cu ceea ce putem crea nou în viața noastră și în momentul în care avem integrate aceste cuvinte cheie, cum am spus în introducere, dacă n-ați văzut-o, vă invit pentru că am vorbit pe larg acolo și pe negativ și pe pozitiv despre aceste planete. În momentul în care le avem integrate, acționăm cu berbecul, acționăm către obiectivul nostru și așa vom vedea rezultatele pe termen lung în următorii ani. Da? Cam asta este energia. Într-un fel sau altul, Saturn și Neptun încearcă să te facă să te concentrezi, să fii cu picioarele pe pământ, să fii independent și matur. Este foarte simplu, da? E simplu de spus, trebuie să depunem eforturi. Saturn este o planetă care cere eforturi și timp. Nu se poate face nimic pe repede înainte, așadar trebuie să avem răbdare, să ne consolidăm ca adulți, să zicem așa, da. Bun, Jupiter. Jupiter părăsește casa ta a patra, unde a stat timp de un an de zile. Pe 9 iunie pleacă din casa ta a patra și probabil în ultimul an a încercat, sau poate chiar s-a întâmplat, te-a făcut să cauți mai multă intimitate, să zicem așa, liniște și pace alături de familia ta, alături de cei dragi, apropiați ție. Unii dintre voi poate că v-ați cumpărat o casă, de ce nu? Da? Sau poate încă visați la acea casă. Alții dintre voi poate chiar v-ați mutat, poate chiar ați plecat din țară, de ce nu? Alții poate v-ați renovat casa sau ați redecorat-o, alții ați rezolvat probleme din sânul familiei în ultimul an sau chiar probleme emoționale în legătură cu ceea ce tu ai trăit în trecutul tău. Poate fi și asta, da? Acum Jupiter intră în casa ta a cincea, în casa unde focusul va fi pus pe creativitate, pe, pe tine să strălucești mai mult. E ca și cum Jupiter te invită sau tu vei simți nevoia să te pui mai mult în evidență, să, nu știu, să fii un pic mai individualist, să te gândești mult mai mult la tine. Pe copii va fi focusul pus dacă aveți copii și pe deschidere din punct de vedere emoțional către iubire. Nu neapărat pentru cei care sunteți singuri, poate să fie și pentru cei care aveți o relație. Ideea este că aici se deschide portalul inimii tale ca să poți să te conectezi emoțional cu alte persoane din punct de vedere amoros. Jupiter vine și cu oportunități de a crește. Creștere din punct de vedere personal aici, în ceea ce te privește pe tine, în a-ți maximiza într-un fel sau altul inteligența emoțională, pentru că vorbim despre emoții, inteligența emoțională cu care de fapt tu te-ai născut, pentru că peștii au o sensibilitate aparte, da? E ca și cum acum, în acest următor an, nu vei mai sta în spatele scenei, să spunem așa,
ascuns, ci probabil că vei avea curajul să te urci pe acea scenă și să te afirmi, să spui eu sunt, eu simt, eu merit, eu îmi doresc și așa mai departe. Atenție, pentru că este și casa ego-ului, unii dintre voi, dacă stați bine la nivel de autoafirmare, e posibil ca Jupiter să amplifice uh, prepotența, da? Atenție! Mai e doar o avertizare ca să știți, cei care stați bine la nivel de autostimă, puteți să cădeți în păcatul prepotenței, mare atenție, da? Jupiter formează quadratură cu Saturn și cu Neptun din casa ta a doua. Aici vorbim despre faptul că această quadratură, într-un fel sau altul, te pune cu picioarele pe pământ când te avântezi tu așa prea tare, în cazul în care vorbim despre prepotență sau despre curaj, pentru că Jupiter îți dă curaj când intră în casa a cincea, da? Îți dă curajul să te afirmi. Saturn și Neptun din partea cealaltă îți spun ok, stai așa, este foarte ok să te afirmi, însă trebuie să ai grijă să te afirmi cu asumare, cu responsabilitate, cu maturizare sau cu maturitate. Nu poți să te avântezi în anumit proiect, de exemplu, fără să-ți asumi rezultatele sau consecințele acelui proiect. Nu poți să te avânți într-o aventură, de exemplu, fără să știi, să conștientizezi, pardon, că e doar o aventură, pentru că te poți îndrăgosti aici. Cu Jupiter în casa a cincea, poți cădea, nu știu ce am făcut, Doamne, nu mă prostii fac. Cu Jupiter în casa a cincea, poți cădea în păcat, nu știu de ce mai și cuvântul păcat, cu voi e prima oară când îmi iese cuvântul păcat, poți cădea în iluzie. Jupiter aduce foarte multă idealizare. Și cum vorbim despre sentimente aici, e posibil unii dintre voi să vă avântați într-o aventură cu cineva pe care să-l idealizați, să vă îndrăgostiți de o persoană care e doar în trecere prin viața voastră. Atenție, nu? În casa 5, relațiile nu durează, ok? Relațiile care durează și se construiesc se află în casa 7-a. Așadar, trecem mai departe. Saturn și Neptun te ține cu picioarele pe pământ, să nu te avântezi prea tare și în momentul în care tu simți că ceva te trage înapoi și simți o frână, indiferent că vorbim despre creativitate, indiferent că vorbim despre copii în casa cincea, indiferent că vorbim despre o iubire pasageră sau o persoană care îți poate lua mințile cumva uh, și simți frână sau simți că ceva în tine spune nu e ok, lucrul ăsta nu e ok, ascultă-te, ascultă-ți intuiția pentru că o vei avea foarte, foarte, foarte activă, da? Ca să nu faci prostii și să îți faci mai mult rău decât bine. Această quadratură durează până luna viitoare pe 13, însă aș spune că până pe 15 există pericol și dacă tu simți frâne, oprește-te, ascultă-te. Mm? Uranus din casa ta a treia, timp de aproximativ 6 ani de zile a stat aici, probabil că ți-a dat mintea peste cap. Da, ți-a dat mintea peste cap, ți-a dat relațiile solide pe care le aveai cu cei din jurul tău, poate aveai relații sănătoase. Nu-ți dă peste cap relații sănătoase, erau relații consolidate, erau relații comode cu Taurul aici, da? Nu știu, te simțeai într-un fel sau altul în siguranță, într-un anumit uh, într-o anumită comunitate, că era cu vecinii, că erau super de treabă toți, că erau, nu știu, frații, te înțelegeai bine cu ei, însă, dintr-o dată, în ultimii 6 ani de zile, au început să vină probleme în legătură cu această arie din viața ta. Ce fel de surprize ți-a adus Uranus în casa treia? Nu știu, tot felul de surprize, ori certuri frecvente cu vecinii, cu prietenii, cu frații și așa mai departe. Pentru unii dintre voi, bineînțeles. Pentru alții dintre voi, poate că ați reușit să, dacă v-ați deschis la schimbare, probabil că Uranus
uh, va consolidat într-un fel sau altul, într-un uh, ați studiat ceva, să zicem, da? Nu neapărat o facultate aici, că nu e vorba despre facultăți în casa a treia, în casa nouă vorbim despre facultăți. Dar poate ați făcut cursuri sau poate ați citit mai mult, că este o casă a comunicării, a învățării și așa mai departe. Însă a fost ceva de bază și poate că o bază aveți în momentul de față. Ați studiat ceva, poate are legătură cu astrologia, cu tarotul. Uranus se ocupă cu toate lucrurile astea, cu tehnologia, da. Poate unii dintre voi v-ați deschis un canal de YouTube, ce știu eu, poate fi și asta. Sau, nu știu, alte practici. Ați făcut yoga. Taurul, fiind o zodie de pământ, putem să vorbim despre lucru cu corpul. Ai învățat lucruri noi în legătură cu corpul tău. Îți asculți corpul mai mult, îl îngrijești mult mai mult. Te-ai apucat de yoga, de reiki, de habar n-am. Pot fi o grămadă de lucruri de genul ăsta, da? Acum, pe 7 iulie, de fapt, nu acum, Uranus face primul pas în casa ta a patra. Schimbările trec de la o categorie la alta, însă au legătură între ele, pentru că în casa a patra este tot o casă de familie. Schimbările se vor întâmpla în legătură cu casa, cu familia, cu trecutul tău, cu părinții, inclusiv. Uranus întotdeauna vine cu schimbări radicale, nu e vorba despre, adică e vorba despre tot ce se întâmplă în legătură cu trecutul, casa, familia, părinții și așa mai departe. Și are nevoie de schimbare, Uranus va schimba, da? Ce nu este ok între tine și aceste persoane, Uranus cere schimbări radicale și le va face pentru că este factorul surpriză, este fenomenul surpriză, turnul din tarot este Uranus, așadar cei care aveți tensiune în familia voastră, acolo să știți că e nevoie să faceți schimbări. Aceste schimbări pe care le aduce Uranus au rolul de a-ți oferi mai multă libertate. Vorbim despre Gemini aici, pe casa 4. Să Uranus este o planetă care aduce libertate, eliberare, da? Sau care ne face să simțim nevoia de mai multă libertate, să ieșim de sub protecția familiei, de sub protecția părinților, să fim independenți, da? Pentru că asta este ceea ce pare că se activează în ceea ce vă privește. Ok? Rezolvarea tensiunilor dintre voi în general. Însă vom mai vorbi despre Uranus în alte materiale pentru că abia aveam premiera. Va sta 7 ani aici, în această zonă. Marte îl ai aici prezent în casa 6-a. Marte în casa 6-a îți dă energia necesară și curajul să faci schimbări în ceea ce privește viața ta de zi cu zi. Aici vorbim despre sănătatea ta, vorbim despre job, vorbim despre un job. Ca și cum dacă tu nu ai un job în momentul de față, ai toată energia la dispoziție să acționezi și să mergi să cauți ceea ce îți place, ce ți-ar plăcea, da? Dacă ai un job aici, luptă pentru nu neapărat pentru a-l mări, însă aici vorba despre a face puțină ordine și a nu mai alerga ca nebunul, să faci tu de toate, cumva, da? La acel job. Marte e pe viteză mare când e în leu, e pe viteză mare când vorbim uh, despre job și așa mai departe. E ca un fel de sportiv când vorbim despre Marte în leu, însă ce se schimbă pentru că se analizează și energia casei a 6-a, Marte în casa 6-a este foarte bun în a se organiza, în a-și organiza timpul. Formând quadratura cu Uranus din casa ta a treia, e posibil să existe un soi de tensiune mentală, pentru că vorbim despre case mentale aici, o tensiune mentală sau prin comunicare, ca și cum am ceva de spus,
am lista cu ce am de spus, însă nu acționez. În cazul în care sunt probleme, de exemplu, cum am spus mai devreme, dacă tu crezi că ceva e benefic pentru tine, pentru că ai nevoie să te eliberezi de anumite lucruri pe care trebuie să le spui cuiva, cuiva apropiat, că e acel frate, vecin și așa mai departe despre care vorbeam în casa a treia, Marte te ajută, îți dă curajul să acționezi, să eliberezi odată pentru totdeauna tot ceea ce tu probabil că ai tot ținut în tine. Marte, să nu uităm că s-a plimbat între casa a 5-a și casa a 6-a în ceea ce te privește. Din decembrie anul trecut face acest traseu. Încă nu a ieșit, abia pe 17 iunie părăsește leul și intră în fecioară. Până atunci, din decembrie până acum, poate că tot ai acumulat nervi, stres, habar n-am, poate fi orice, da? În legătură cu cineva apropiat ție. Dacă e vorba despre anumite restricții pe care tu le simți și ai deja lista făcută cu ceea ce ai nevoie să spui acelor persoane, impuneți punctul de vedere și eliberează-te de ceea ce ai de spus. Nu mai sta să te faci că mai ții tine, nu are rost, da? Este o tensiune bună pentru că te va elibera de ceea ce tot adun de decembrie și până acum. Luna plină din Săgetător va avea loc în casa ta a 10-a. Când vorbim despre luna plină în casa a 10-a, vorbim despre o ieșire, nu o ieșire la rampă, o lumină care se pune pe tine în legătură cu cariera ta sau cu ceea ce tu, cu profesia ta, da? În cazul în care nu ai un job aici, am spus, acțiunile tale te pot face să, indiferent de părerile celorlalți, dacă tu ai intenția să-ți găsești un job aici, luptă pentru a-ți căuta un job, pentru a fi pe picioarele tale. Nu sta și asculta ce încearcă alții să zică nu o să reușești sau nu știu, poate alții vor să te țină pe loc. Da? Tu scapă de ei și du-te și către obiectivul tău. Pentru că aici vorbim despre luna plină, pardon, care are loc pe 11, acest aspect se simte deja și va fi valabil până pe 17 iunie. Luna plină are un efect de uh, terminarea unui ciclu de 6 luni de zile din viața ta, care are legătură cu profesia și cariera. Poate unii dintre voi terminați acum niște cursuri și, bineînțeles, puteți să începeți munca, de exemplu. Poate fi și asta, de ce nu? Pentru alții dintre voi, dacă deja aveți o carieră, aveți un job și sunteți foarte bine acolo unde sunteți, se pune lumina pe voi. Poate că veți fi mai apreciați în această perioadă, veți fi cumva dați exemplu, poate să fie, da? Um, Pe 25 iunie avem lună nouă. Când vorbim despre lună nouă, este un nou ciclu. Un nou ciclu pe care tu poți să-l deschizi acum și peste 6 luni de zile vei vedea rezultatele. Cum se deschide un nou ciclu? Punând semințe de intenție. Îmi doresc ca peste 6 luni de zile, nu știu, să creez nu știu ce, pentru că este în casa creativității. Puneți intenția în aceste 6 luni de zile să faci mici lucruri în legătură cu ceea ce tu vrei să vezi în viața ta materializat, de exemplu, peste 6 luni. Pluto se află în casa ta a 12-a. Recent intrat, în momentul de față este retrograd. Casa 12 este o casă foarte intimă și internă. Este o casă de finaluri, însă nu se va finaliza procesul cu Pluto până peste 20 de ani. Pluto stă 20 de ani în vărsător de această dată, nu întotdeauna stă același timp în fiecare sens zodiacal, însă de data asta va sta 20 de ani. Până în 2038, Pluto aici rămâne ca să facă treabă. Casa 12 este casa subconștientului, a comportamentelor noastre inconștiente. E un proces psihologic în ceea ce vă privește, pe care îl veți începe, însă tu aici e momentul să începi să reflectezi ce
ai la nivel subconștient, într-un fel sau altul, ce comportamente compulsive îți spun ceilalți că ai și tu nu le vezi, pentru că aici ai ocazia, sau acum ar fi cea mai bună ocazie să reflectezi tu asupra acestor lucruri pentru a bifa și a ști ce trebuie să schimbi în ceea ce te privește la nivel de comportament subconștient. E vorba despre un proces psihologic care va dura oricum 20 de ani, în care tu va trebui să faci o curățenie profundă din punct de vedere psihologic. Da. Acum că va fi cu sprijinul unui terapeut sau nu, fiecare dintre voi știți în ce stadiu vă aflați. Puteți să faceți munca singur sau puteți să recurgeți la terapie. De ce nu? Însă aici e vorba despre Pluto. Intenția lui în casa 12 este să curețe toată mizeria psihică sau psihologică adunată de-a lungul anilor sau inclusiv moștenită de la părinți, pentru că este memoria strămoșilor noștri aici, problemele pe care ei nu au reușit să le rezolve în momentele când trăiau și le preia din generație în generație, le preluăm și trebuie cineva să le rezolve la un moment dat ca să nu le mai dăm copiilor noștri și să se mai lălăie în timp, da? Cam asta este ceea ce pot să spun. Vom mai vorbi oricum și despre Pluto și despre restul planetelor în funcție de cum se mișcă. N-a cam scos aici șmecheria. Uh, Așadar, dragii mei, na, ce să zic, eu cam asta aveam de spus. Sper că va fi de folos pentru fiecare dintre voi. Aștept și comentariile voastre să îmi spuneți cum simțiți voi aceste energii și ne oprim aici. Vă pupăcesc și ne vedem, bineînțeles, în următorul material. Ceau!